Mi-am luat clepsidre să nu mai mă întind la vorbă. Mă întâlnesc în ultimul timp o chestie pe care mulți dintre voi o știu, dar uite, am un caz pe la Chiajna. Știți că sunt vestitele magazine alimentare la doi frați, la doi în sfârșit. Și ați observat, mă refer la cei care vor să-și facă acest gen de business și foarte mulți dintre ei nu înțeleg. În acest gen de afacere, adică comerț, 4711 și altele, în momentul în care în spațiu ai un aparat de cafea, în care vinzi cafea făcută cu fise sau bon fiscal sau cum vrei tu, în momentul în care ai și un ăsta de cafea în punct alimentar, îți trebuiesc două coduri CAIN complementare, 4711 și 5630 pentru cafea. Da? Să ne înțelegem. Ce înseamnă asta? Se dublează toată acțiunea, adică trebuie să pui două dosare complementare peste tot, și la ANSVSA, și la mediu, și la DSP, și bineînțeles și la autoritatea locală primărie. Dar în primul rând în ANSVSA trebuie să pui două dosare complementare pentru două coduri complementare. Da? Asta înseamnă un efort dublu. Nu mai vorbesc de deratizare, nu mai vorbesc de fișe de aptitudini, nu mai vorbesc de ce am văzut pe litoral ieri cu un celebru lanț de magazine alimentare absolut dezastru. Adică curățenie, grafice de temperatură, absolut halucinant ce am văzut acolo. Adică la cât de cumpărători sunt românii, la câtă consumație, că de-au apărut peste tot magazine, pentru că suntem o societate de consum, da? Să ne înțelegem. Mai am foarte puțin. Vezi ce chestii drăguțe? Deci, analiză pentru un magazin alimentar în care vin și cafea la pahar, la dozator, la ce vrei tu, trebuie să spui două dosare complementare. Unul pe 4711, comerț predominant alimentar și altele, și, bineînțeles, 5630. Atenție că sunt multe județe, multe localități care pentru alimentar cer mai multe coduri CAIN, adică patiserie pentru pâine separat, pentru legume separat. Interesează-te înainte să pleci la drum, pentru că s-ar putea să greșiți cu circuitul, de alta, dar trebuie spațiu. Succes!